Salutare tuturor, eu sunt Gianer și astăzi o să facem un nou clip despre un nou joc care se numește Zig-Zag. Să începem. Ok, m-am jucat eu aici. Ok. Vreau să fac măcar 100. Ok, deci am făcut 100. Ok. Deci mai facem încă o dată 100 și închei. Că nu vreau să fie episodul lung. Nu-mi place. Rămâne. Ok. Ok, deci cam atât de videoul acesta. Eu am fost Gianer, nu uitați să apăsați butonul de like, share și subscribe.